Salutare toată lumea, sunt Rubește și astăzi facem farsă la telefon. Cu telefonul meu. Haide. Stai să... O să sunăm cu privat, că... Stai să caut. Îl sunăm pe Max? Max Infinit? N-am. Stai. Dacă mă răspunde. Max. Aici. Max. You have dialed an invalid number. Invalid. Numărul e greșit. Fac this. Hai să o sunăm pe... Stai. 31 10 31 10. Uitați, telefonul meu merge. Acolo e camera. 07. Ia. Persoana apelată nu este disponibilă momentan. Vă rugăm reveniți. Cucu, toată lumea nu... Hai să o sunăm pe... Oare dormi? Cred că doarme, nu știu. Hai să sunăm pe bunica mea. Stai, cum începe numărul? Stai. Mama e Vali 0724 diez 31 diez 0724. Așa. Diez 31 diez. De să răspundă. Da, Alo? auzi, Robert, să mă lași în pace. Da? Așa. What the fuck? Cum și-a dat seama că era? What the fuck? Un pisici. Să vedem dacă răspunde. Iubita mea. E Cucu. Sunăm la Vodafone? Toate apelele. Așa. Ok, hai să căutăm pe... O să-mi pe sora mea? Ne. Bă, dacă îi fac farsele Cristi. Ne. Dar, cam atât a fost episodul pentru astăzi. Nu uitați să dați like, subscribe, share și comment și până la viitor. Cam atât a fost episodul pentru astăzi. Nu uitați să dați like, subscribe, share și comment și până la viitor. Mă necăsezi. Pa, pa. Stai că trebuie să mă uit și o păcine.